Bună ziua, dragi prieteni! Bine ați venit în bucătăria Anei! Astăzi vă prezint o rețetă de ouă de prepeliță murate. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente. Ouă de prepeliță, turmeric, sare, puțin chili, frunze de dafin, un amestec din boabe de muștar, ienibahar, puișoare și semințe de mărar, morcov, sfeclă roșie, sare, oțet și apă. Pentru început, voi pune ouăle de prepeliță la fiert. Într-o oălicică, voi transfera cu grijă ouăle de prepeliță și voi reveni. Am transferat ouăle de prepeliță într-o oală, peste care voi mai turna apă cât să le acopăr. Voi adăuga aici puțină sare. Și câteva linguri de oțet. Asta mă ajută să le curăț cu ușurință. Acum le voi pune pe foc, aproximativ 5-6 minute din momentul în care încep ele să fiarbă și voi reveni. Ouăle de prepeliță au fiert, le-am lăsat în apă rece, s-au răcorit. Acum le voi decoji, însă am un mic secret pentru decojirea mai ușoară a ouălor. Le voi așeza într-un borcan. Atât, cât e în cap. Voi turna un strop de apă. Închid capacul și le agit puțin. Astfel, ele se ciocnesc între ele și se vor decoji mai ușor. După cum se poate observa, ele deja au crăpat. Le voi așeza într-un platou și voi proceda la fel și cu restul ouălor până ce le voi termina pe toate. După care mă voi apuca de decojit. Mai am doar câteva. Uitați, ele s-au ciocnit între ele și bineînțeles că se vor desface foarte ușor. Am să vă arăt și cum voi decoji un ou, după care am să revin când le voi decoji pe toate. Uitați! Dacă e nevoie, puteți umezi mâinile cu puțină apă. Le voi decoji pe toate, după care voi reveni. Am decojit ouăle, le-am dat sub jet de apă pentru a elimina impuritățile lăsate de la cojile de ouă. Acum le voi transfera în borcanele. Am pregătit aici 3 borcanele. Cam 12-14 ouă în cap într-un borcan. Nu umplu borcanul pentru că vreau să pun câteva rondele de morcov printre ele și sfeclă roșie pentru culoare. În acest borcan voi pune sfeclă roșie, deoarece
îmi doresc ca ouăle să capete o culoare roșiatică. În alt borcan voi pune un praf de turmeric, pentru că turmericul ajută ca ouăle să capete o culoare ușor aurie. Și doresc de această dată să fac ouă de pepeniță marinate în două culori. Îl las deoparte și voi proceda la fel și cu al doilea borcan. Aici voi pune un praf de turmeric, nu foarte mult, doar un praf după cum se vede, pentru că turmericul are o aromă foarte puternică și nu doresc schimbarea gustului foarte mult, decât culoarea ouălor, o doresc a fi aurie de data aceasta. Mai pun câteva rondele de morcov și îl dau deoparte. Am să mai iau un borcan, dar nu acesta, ci altul. Și voi proceda la fel și cu acesta. Câteva bucățele de morcov și sfeclă roșie. Sfecla roșie poate fi și proaspătă. De data aceasta eu am folosit sfeclă roșie murată. Rețeta o voi spune altă dată. Continuăm cu ouă. Ușor, foarte ușor le presăm așa. Cred că aici ar mai încăpea unul. Așa arată bărbânelele cu ouă de prepeliță. Următorul pas este prepararea lichidului, a saramurii, pentru ouăle de prepeliță murate. Voi turna apă într-un ibric, cam un pahar de 300 de ml, 1 la 1 apă și oțet. Voi adăuga și zahărul, cele două frunze de dafin. Amestecul de boabe de muștar, enibahar, semințe de mărar, pudra de chili pentru un gust foarte fin și sarea. Mai adaug, bineînțeles, apă și ibricul cu saramura merge pe foc până începe să dea în fierbere. Apoi revenim. Am oprit aragazul, saramura a început să fiarbă și am oprit. Nu se lasă pe foc, nu trebuie să fiarbă. Din momentul în care începe să fiarbă, se stinge focul și ea poate fi pusă în borcane. Înainte de acest lucru, voi așeza borcanele într-o tavă. Fac acest lucru ca ele să nu se crape în momentul în care voi pune lichidul fierbinte. Și cu atenție, voi pune saramura în borcane. Primul borcan este cu turmeric, deci ouăle vor căpăta o culoare ușor aurie. Am să pun și condimentele pe care le-am pus pe foc. Fără foaia de dafin. Este de ajuns, ele sunt acoperite cu lichid. Cu atenție voi înfileta la maxim capacul. L-am strâns foarte bine.
ele vor merge într-un loc răcoros și le vom lăsa la marinat cel puțin 7 zile pentru a da timp aromelor să se pătrundă în profunzime. Ele pot fi ținute 2-3 luni, dar după desfacere recomandarea este a fi consumate în termen de 7 zile. Eu am aici un borcan cu ouă deja marinate. Am să vă arăt. Așa arată. Voi scoate din borcan pentru a vă arăta. Uitați, aceasta este culoarea pe care ele o au după marinat. Aceasta a fost rețeta mea pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, vă recomand să o încercați măcar o dată și vă asigur că nu veți fi dezamăgiți. Ouăle de prepeliță pe care eu le-am folosit sunt din gospodăria proprie. Dacă sunt dintre dumneavoastră doritori, îmi puteți scrie mesaj. Până data viitoare, rămâneți sănătoși și nu uitați că bucătăria Anei vă așteaptă cu bucate delicioase.